Salutare, dragi prieteni, la un nou vlog în privința chestiunilor tehnice. Astăzi vă prezentăm un nou produs mai special de la firma X-Godi. Mă rog, nu o firmă foarte cunoscută, dar în curând zic eu că se va afirma pe piață. Produsul în sine este un proiector cu sursă de lumină LED. De această dată un model mai special de la X-Godi, Gimbal 5 Pro. Așa se cheamă el. E vorba despre un model care are rezoluție Full HD. Ia să vedem mai multe lucruri despre acest produs. Vedem chiar pe cutia lui. Are un Keystone Correction automat. Se poate roti la 180 de grade. Are capabilități wireless de conectare cu telefonul sau cu orice alt device mobil. Dispune de Wi-Fi 6 Plus și Bluetooth 5.4. Deci e destul de actual în ceea ce privește tehnologia de conectare fără fir. Apoi avem ceva foarte, foarte important, un autofocus a imaginii, ceea ce este deosebit de important pentru că la acele modele mai anterioare focusul de obicei se face în mod manual și are o rezoluție nativă, atenție, de 1080, deci de Full HD. Pe lângă toate astea are și un decoder, adică o suportabilitate de rezoluție 4K în 30 de frame-uri pe secundă. Deci, el e de o culoare neagră. Apropo, vedeți cum am primit această cutie, nu e deosebit de important pentru voi, dar ca fapt divers am găsit-o așa, un pic lovită. Din fericire, aparatul nu are foarte mult de suferit pentru că la interior este în regulă. Oricum o să facem și un unboxing. Deci este vorba de un proiector smart, model Gimbal 5 Pro. Se alimentează la două tensiuni totuși, la 45 de volți și la 12 volți, iar lampa este LED. Bun, hai să facem unboxing-ul în sine. Deschidem această cutie și să vedem ce conține ea. Iată, avem aici o protecție foarte bună, fapt care ne-a ajutat la lovitura aceea de care vă spuneam mai devreme. O cutie de accesorii în partea dreaptă, o cutie de accesorii în partea stângă. Vom reveni la ele imediat. În interior mai găsim anumite bucăți de spumă, de protecție. O să dăm cutia un pic la o parte. Iar acum ne vom concentra pe produsul în sine. Iată, așa se prezintă el. Din lateral, din față. Iată, aici sunt câteva detalii tehnice despre produs. Și aici sunt conexiunile, mufele în sine. Partea de jos ține loc și de difuzor. Din câte am înțeles, se aude destul de bine. Cei care au mai cumpărat genul acesta de produs au spus că se comportă foarte ok și nu este nevoie de o conexiune neapărat la o boxă Bluetooth, decât pentru cei mai pretențioși care vor într-adevăr să aibă un sunet ceva mai deosebit. Aici avem o talpă pe care o putem folosi pentru proiecție sau de montaj pe tavan. Undeva în partea aceasta avem și un filtru care se curăță, din câte am înțeles, un filtru de praf, foarte, foarte benefic, pentru că nu mai este nevoie să desfacem întregul aparat pentru a curăța aparatul de praf. Se întâmplă, nu? Câteodată să se mai adune și ceva praf acolo în zona lentilelor. Aici alte detalii tehnice pe care nu intrăm chiar acum în detalii. Iată și lentila principală. Aici avem un senzor de autofocus. Am spus destul de multe deocamdată despre aparat. Îl punem un pic departe și trecem la accesorii. În prima cutie de accesorii găsim telecomanda. O să intrăm puțin mai detaliat mai târziu să vă explic ce este și cu ea. Și aici un certificat de garanție de la firma X-Godi și un mini-manual cu imagini în câteva limbi de circulație internațională. Din păcate, nu se regăsește și limba română în acestea. Aici avem un cablu HDMI pentru conexiunea cu, eu știu, cu un laptop, un mini PC, orice altceva. Și telecomanda. Ia uitați-o, ce frumos arată ea. Să știți că ceea ce are special la această telecomandă este comanda vocală. Așadar, îl vom putea folosi cu această comandă vocală, îi vom putea spune ce să caute, ce film să ne
ne caute pe internet și toate astea, pe YouTube sau pe orice altă platformă video. Butoanele de volum, da? De meniu și, mute, power, cele de direcție, sus, jos, ok. Nu are ceva mai special decât această funcție de căutare vocală. Aici este vorba de compartimentul de baterii, din acestea de telecomandă, absolut normale, genul AA. Asta a fost telecomanda. Nimic complicat, dar am zis să vă arăt și vouă. Mai departe, trecem la a doua cutie cu accesorii. Hop, a căzut aparatul nostru. A doua cutie de accesorii nu conține nimic altceva decât alimentatorul, care, după cum vă spuneam mai devreme, este unul special. Iată, aceasta este cu un adaptor de, cu priză europeană, ceea ce este ok pentru noi, pentru România. Să știți că este mai special din ce cauză, pentru că, așa cum vă spuneam mai devreme, funcționează pe două tensiuni speciale. E vorba de o tensiune de 45 de volți la 2 amperi și jumătate și o ieșire de 12 volți la 1,1 amperi. Deci destul de ciudat un pic, dar așa se prezintă până la urmă alimentatorul nostru. Acestea sunt cele 3 accesorii, plus al 4-lea. Cam așa se prezintă el. Într-un episod din viitor, dacă doriți acest lucru, puteți lăsa în comentarii să vă arătăm practic și cum funcționează el, cum se vede pe timp de zi sau de noapte, în caz că sunteți curioși de acest produs. Bun, acestea fiind zise, vă spun să vă abonați pentru a putea vedea și celelalte produse ale noastre într-un episod viitor. Aici, pe chestiuni tehnice, vă salut și vă spun la revedere! Bye, bye!